Salutare, prieteni, și bine am găsit la un episod de Recent Train în limba română. În episodul anterior ne-am ocupat de Cisco, jefuitorul de morminte, să zic așa. Jefuia bulangiu mormintele, nu lăsa oamenii să odihnească în pace. I-am dat noi o lecție pe care o să o țină de toată viața. Iar în acest episod aș vrea să mergem mai departe. Aș vrea să trecem în partea cealaltă, adică aici, la Shadow. Aici o să fie destul de greu pentru că o să vedem de foarte multe bestii și o să fie destul de greu. Dar înainte ca să mergem aici, aș vrea să mergem la Drake, parcă. Nu mai știu exact cum îl chema pe ăla, care ne învăța pic, pentru că avem nevoie de pic și aș vrea să-l învăț, ca să deschidem și noi chesturile alea înainte să mergem mai departe cu jocul. Cu questurile. Hai să vedem cine ne învață, cine ne învață. Niciun caz, e Enric, cred. Ia. Yeah. Weapons, nu, asta ne învață așa, despre alte chestii. Dar am eu o impresie. Ia. Yeah. Cred că Drake ne învață, ia. Yeah. Crossbow Dr. Crespels. Nu ne învață, Crespels. Doctor și crossbows. Dar ce ne învață pick-up-a? Oare? Că nu mai știu exact. Nate nu ne învață, cred. Ia. Yeah. Master Thief. Nu știu ce să zic. Don't tell me. The fishermen are also screwed. Not that, but they... Ața ne învață despre muschete, despre arme. Nu ne învață nimeni. Eldric. Alchimie și ritual. Nici asta nu ne învață. Asol. Deci nu ne învață absolut nimeni. I know nothing about rune magic. Uite, un inel. Am uite câte chestii interesante și eu nu le-am furat. Lol. Eu cred că am... Ia. I'm not a goldsmith. I need a lockpick. Nu cred că am nevoie de... Zi. De key. Am impresia. Cred. I know nothing about rune magic. Că altfel nu pot să-mi dau seama. Ok. Uite și o mătură. Bun. Totuși hai să mai aruncăm o privire, nu știu, zic și eu. Connor. Hagler. În regulă, hai să mai vine niște chestii. Iron Ring. Intimidate plus 5. Hai să mai păstrăm pe ăsta puțin, că avem nevoie de el, poate. Drinking Horn. Hopa. Da, super, am făcut ceva gold, totuși și bine. The mages managed to bind a sunbeam in a crit. Cred că asta am mai citit o dată, da. Bă, na, ia stai așa puțin. Să văd dacă au cheie ăștia. Deși nu prea cred. Pește.
Mă gândeam că avem nevoie de chei, dar nu pot să-mi dau seama, sincer. Ia. Ia să vedem dacă ne vinde asta de afară. Deși nu prea cred. Stone horn. Asta are o grămadă de rune. În regulă. In regulation. Pam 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 pam. Nu știu când învăța cineva pick-up. Poate o fi aia de tif la 1000 de gold, deși nu prea cred, adică de cine ar trebui 1000? Ciudată, ciudată, rău. Totuși o să mă interesez eu puțin pe mine să văd dacă învățăm de la cineva sau nu. Ia. I'll cut your fingers off. Pai. Mamă, frate, n-am făcut bine deloc aici, am făcut. Holy shit. În regulă. You better put your weapon away. Taci pe din gură. As dumb as you look. Toți au ceva cu mine. L-am furat pe ăla lol. Or we'll just eat a shadow. Voi mai aveți ceva? Let me know. Ah. See you later. I'm not a smith. Vreau să fiu un ferar, nu pot? Da, super. Hai să fim de data asta mai atenți și să nu-l mai furăm pe ăla. Am crezut că merge, adică pana mea. Mi-a dat două băstări de alea în cap. M-a spart, m-a zăpăcit. Pam pim pom pam. În regulă și, dacă mi-aduc eu bine aminte, aici trebuia să găsim un porcar în partea dreaptă, o căsuță, unde stătea el alături de mai un individ. Hai să aruncăm o privire, dar mai înainte să vedem dacă putem ciordi ceva. Uite, niște rune, ok. Hopa, Shadow Warrior, hopa, lol. Nice. Nu știu dacă le putem folosi acum, cred că trebuie să devenim magicieni și cred că asta o să ne facem, probabil, nu știu, încă nu m-am decis. Da, asta e căsuța, dar aș vrea să o iau și puțin pe partea asta. Nu, nu cred că mai găsim mare lucru pe aici. Ia. Nu, că pe aici a mai fost odată, ok. Ia uite, un armadillo, un șobolan, un arici, coaie de arici. În regulă, șamu, iamu. Aici era un cufăr și nu știu dacă putem deschide. Tare curios sunt. Ia să vedem. Nu, nu merge. Bineînțeles că nu merge. I need a lockpick. Și de unde naiba lockpick? Nu pot să-mi dau seama, sincer să fiu. Deci nu putem deschide absolut nimica. Da, va trebui să mă opinit. Hai, bă, nu mai pot fura carnea aia. Așa. The first day, secunda oră, fel.
Ia să vedem ce e chestia asta. Teleporting stone. Nice. Am găsit și un ce este. Gold 17. Delicious ham. Ok, am completat misiunea. Și am găsit și o rețetă pentru un lichior magic. A, nu pot să cred. Bă, m-a văzut pulanciu. Dă-te-n slow boss. Bine că am salvat. În regulă. Hai să mai încercăm o dată. Ok, și acum să ieșim pe sneak, fără să ne vadă nimeni, oare putem? Uite, mai avem aici câteva chestii de furat. Vague promises do not constitute a spellbook in scientific terms. It has the power to manipulate humans. Today, it is kept by the Guild of Mages on Tyrannus. Very interesting. The Vague Promises. Ok, o misiune nouă. Regulați vorbim și cu Bren. Surely, sir recognizes a bargain when he sees it. I have a wonderful pig here. And if it ends up on your plate, oh my, will your mouth water? Ok, ce poți să-mi arăți? What else have you got? Ce altceva poți să-mi arăți? Only the finest meat products. Ok, asta face producții cu carne de porc. Are you interested in the pig or not? Da, ar suna bine niște porcușori așa, iată, niște guinei, dar costă fucking 250 de gold. Nu, no, e prea scump pentru mine, afacerea s-a încheiat aici. Too expensive for me. The deal's off. Too expensive? Are you trying to insult me? Oh, well, take it or leave it. Ok. Teach me. What would you like? Da. Nu avem nevoie de ala. How's the pig breeding going? It's tough, but it's honest work. Hasn't got any easier since the Shadows moved into Iron Bay, but they're gonna have to deal with me before I give up even one pig. Do you have much to do with the other farms? Not much, although the demon hunters bring me news when they come to buy meat. I'd prefer to do without that kind of news, though. Don't hear nothing but trouble from out there. Da, prieteni, hai să vedem unde putem învăța pick-up. Nu mă las până nu găsesc pe cineva care să ne învețe. Și o să mergem în partea de jos și o să începem cu fiecare. Deci trebuie să găsim pe cineva neapărat. Ori chei ne trebuie, nu pot să-mi dau seama. Probabil avem nevoie, știi, chei, dar nu știu cine ne vinde. Deci nu pot să-mi dau seama, chiar nu pot să-mi dau seama. Dar o să mă uit pe la toți traderii acum. Trebuie să găsim pe cineva, adică e imposibil. Dacă nu o să mă uit pe net. A, și aia e. Pana. Și începem de aici. Ia să vedem. Glen. Dăm un save, îl putem fura pe ăsta? Ok, l-am furat, 15 gold și un lichior. Ok, ăsta, Angus. No, nu vreau. Nu, sunt cuiate astea, ești nebun. Ce imposibil așa ceva, frate. M-a văzut bulangiu. Nici incredibil așa ceva, guys. Da, și de aici nu știu dacă pot fura.
Dacă mă vei de bulanciu. Ia, dăm un save. Ok, l-am furat. Uite ce aruncă bulangiu cu cuțite. Îmi dă un cuțit de la în cap. Lockpick, dar de unii pana mea învăț eu lockpick? Leave. În regulă, și-ar mai fi un individ aici. Ia să vedem, poate Killian. Nu, nu mă învață nimic nici ăsta. Loc, toate sunt blocate, ești nebun la cap. În regulă, se pare că de aici nu ne învață absolut nimic. O să mai încerc o manevră. Mergem înapoi în partea de sus. Și vreau să fac o chestie, să văd dacă funcționează sau nu. Vreau să învăț aia Master Thief, dar nu cred că avem nevoie de Master Thief ca să deschidem niște cufere de level 2. Sau îți dea astea mici oricum, nu-ți dea alea mari. Deci o să încerc, poate cine știe, așa e jocul. N-am trebuit să știu. Și da, cred că m-au auzit foarte încet că vorbesc, că cam încet și ori la ora asta, nu știu de ce. Ok, hai să vedem. Deci mergem în stânga. Aici nu mai găsim absolut nimic, ok. Hai că am sărit și-o dacă e. În regulă, mergem la afară și învățăm Master Thief, ești nebun la cap. Ia să vedem. Dar unde e? Că era aici. Unde a dispărut? Bulangiu. Henrik. Henrik a dispărut. Incredibil. Nu se poate așa ceva. Toate sunt cuiate, ești nebun la cap. Dar toate, ve. Ia, putem fura? Ok. Uite o piatră. Din ce n-a ales. Bă, n-a unde s-o dus ăla? Connor. Hagler. Nu știu ce înseamnă Hagler. Hagler, ia. Nu avem nevoie de asta. Plec bandana. Asta are doar haine. Nu, 100% avem nevoie de cheiți. De alea, de unde luăm? Deci avem nevoie de chei neapărat. Pentru că am învățat chestia aia cu lockpick. Mai mult ca sigur am învățat-o, dar de unde luăm chei? Deci trebuie să fiu un trader undeva pe aici. Dar nu pot să-mi dau seama unde. Foarte urât.
Chiar am găsit și o carte, n-am mai știu exact cum se cheamă, cred că e asta, da. Chest key, old key. Dracu, mai știe cu cheilor. Deci e nasol, nu știu de unde se iau chei, probabil ne trebuie chei ca să deschidem chesturile. Nu le putem deschide așa pur și simplu. Dar de unde căcate au chei? Cine îmi vinde mie chei? Nu pot să-mi dau seama. Ernesto, nu? Silver tungue, 1000 de gold. Mamă, frate. Ăștia n-au niciun chest. I need a lockpick. Da, avem nevoie de alea. Știu unde e pana mea leu. I don't know. Ca nu pot să-mi dau seama. Te jur, nu pot să-mi dau seama. În regulă, prieten, cred că o să... Da, o să mergem mai departe, că nu pot să-mi dau seama. Cine ne vinde? I don't know. Deci nu pot să-mi dau seama cine ne vinde, jur. Ia, dă să mă teleportez, că am maia de teleportare. Ia să o folosesc să văd cum e. Ok. Da, unde sunt? Habar nu am. Da, foarte ciudat. Ok, my brother. Ia, poate ne vinde asta. Ia. Yeah. Deși nu prea cred. Mic. Dar unde a plecat ăsta nu pot să-mi dau seama, deci nu e aici, uite-l. E al bea bere omul, n-are treabă. Hai să ne uităm cu atenție, trebuie să aibă el ok, neapărat, deci așa, Blade Inquisition, Silver, Bondantore, Speak Law, ok, Speak Sugar, avem nevoie de Sugar. Să luăm 1. Lockpick. Da, bă, lockpick, uite-l. Astea sunt, lockpick. Lockpick, dar costă 100. Accept trade odată. Și acum sunt tare cruz dacă va merge. Lockpick. De astea avem nevoie noi. Cred. Vreau să mergem să tragem un pui de somn. Dar nu mai tragem niciun pui de somn. Vreau să merg la ăsta să văd dacă va merge acum. Ar trebui să meargă acum, dragi prieteni. Iubitori al acestui joc. Deci ar trebui să meargă mai mult ca sigur. Să fie un episod puțin mai lung, dar asta e. Pentru că vreau să rezolv acest mister. Cu lockpick. Cu lockpick-ul măsii. Acum ar trebui să meargă. Mai mult ca sigur. Da, merge, amin. Și dăm un save. Dar cred că doar ok am. Și adică numai un cufăr pot să deschid. Adică nu? Mai mult ca sigur. Bine că am reușit, măcar știu și eu despre ce e vorba. Deci aveam nevoie de lockpick. Dar faza e că nu știam de unde să-l iau. Pana mea, că nimeni nu ne vindea. Hai să tragem un pui de somn. Nu vreau să prăjesc nimic momentan.
că m-am zăpăcit din cap în acest episod, o leac așa bam bam, dar am vrea să luăm misterul. Deci ăla ne vinde lactic. Și sunt curios dacă cu ok putem deschide mai multe chesturi sau doar un cufăr, că costă 100 de monede, adică really. Really man. În regulă, hai să vedem până trebuie să luăm, trebuie să luăm pe aici. Trebuie să trecem podul, guys. Și să mai învățăm și niște mele, ca să fie așa. Treaba, treaba. Deci aici în dreapta, cred. Da, uite podul. Avem aici niște bestii pe care nu le-am omorât, hai să-l omorâm pe ăsta. Grave Speeder, opa. Mare grijă cu ăsta, că e foarte puternic. Bine, că avem ajutorul lui Bones. Mamă, și îmi plac texturile astea, deci arată mișto. Adică ia uitați cum strălucește. Strălucește, mamă. Destul de puternic, vedeți și voi. Adică abia ne descurcam amândoi. Dacă eram singur, cred că n-aveam nicio șansă. Mai mult ca sigur. $200, ceea ce e foarte bine. În regulă, să mai găsim ceva. Golden ore, ok. Mai multe. Bune. Și cred că asta a fost, nu? Uite, o plantă acolo. Și un goblin. Băi, n-am echipat niciun pistol? Nu am. Unde a zburat goblinul ăla? Lol. Ok. În regulă. Mai mulți goblini. Hai să omorâm. Simierlim. Și uite cum arată goblinul din Risen, față de Gothic. Zici că sunt niște mai maimuțele. Și exact ca în Gothic sunt niște draci, așa, se învârt în jurul tău. Ia uite, l-o aninat în funea aia. Lol, ia uite cum stă, săracul. Și nu putem lua, nu putem lua nimic de pe ei. În regulă. Opa, mamă, dita mai rinocerul, Bones. A, uite că vine și Bones. Bones nu vede rinocerul ăla, Doamne ferește, să-l vadă. Bones, uite aici. Dita mai rinocerul, brother. Mare grijă cu ăsta, că e foarte puternic, foarte puternic. Trebuie să-i dăm din spate. Opa. Mamă, ce-i de la Bones, săracul Bones. Băi, a dat ceva din viață, înseamnă că nu e invincibil Bones, trebuie să avem grijă cu el, ok. Mai avem niște găinuși aici și avem un blood root, bun. Parcă dăm și noi altfel acum. Mamă, trei găini, odată, really? Bă, cum atacă găinile astea, deci le urăsc, pur și simplu le urăsc. You can increase meal. Nice. Giant rat, avem șobolani aici. Mamă, ce muzică a început. Bă, și ăștia sunt tari, foarte puternici. Adică bestele din Risen sunt extrem de puternice.
Avem și un lup acolo care doarme liniștit, o să venim îndată de hack. Bineînțeles. Ia vinăm cu alupișorule. Lupișorule. Asta e un râs. Un râs. Opa, mamă cum a dat-o. Cum a dat-o, tate, nu m-am putut apropia deloc, frate. Ia uite cum atacă boss-ul. A, n-a-l păleam acum. Mamă, ce i-am dat-o aici? Ce i-am dat-o, tate? În regulă. N-aș vrea să merg acum la ruine. Aș vrea să ne întoarcem puțin, pentru că aș vrea să curăț și partea de jos. Dacă aș putea, bineînțeles. Și cred că o să putem, adică nu? Cine ne oprește? Nu ne oprește nimeni. Opa, Forest Spider. Și avem și un monitor de ăla, care așa se cheamă, monitor, dacă nu mă credeți. Hai să batem monitorul ăsta, domnule Benes. Foarte puternic, mare grijă asta, chiar e puternic. Holy shit. Încă o bucată, încă o bucată. Bă, o bucată. Bonus, bonus, o bucată, te rog. Așa. Dă-te ca să-l fur. Așa. Limba am luat. Am luat și o perlă de aia și dantura. Ok, mamă câte bestii pe aici. O grămadă. Uite, a mai venit și ăsta mic. Băi, băga mea și piciorul ce-i aici. Acțiune foarte mult în acest episod, guys. Ok. Vreau să mă uit și pe aici puțin, să văd dacă mai găsesc ceva. Deși nu prea cred. Ce ai văzut, boss? Ah, ok, am înțeles. Până bastu alea, eu mă uit pe partea asta să văd dacă mai găsesc ceva. Uite, un cristal de ăsta bun. Și cam atât, nu? Ok, mă duc să-l ajut pe bonus. Hai, domnule Bonez, dă-i să zacă. Ok, mai avem un gândac de ăsta mare. Un gândac. Mamă, au venit și doi de ăștia. Ok, am înțeles. Nu să-l ajut pe bune să bată ăsta mare mai întâi. Hai că am ajutat și-o dacă e. Uite, bă, cum dă ăsta, frate. Lol.
Ok, el a murit. Bun, îți dai și tu o leacă sau privești cum mă bat eu de unul singur aici și îmi dau viața. Holy shit. Holy shit, man. Ok, Golden Glover. Mai avem niște găinuși acolo sus. Da, cred că da, încheie aici acest episod, că deja durează foarte mult timp. Am ajuns și la o căbănuță să vedem cine este acolo. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați pe butonul de like, să dați un subscribe dacă sunteți noi pe aici și un share să vadă și prietenii tăi cât de minunat este acest joc. I-am fost Mitică, toate cele bune, respect, pa, pa!